Bună ziua! Astăzi o să vă arăt Flappy Bird. Nu-i ce e normal. O să vă arăt. E o surpriză. E foarte simplu de făcut. Ați văzut, deci sparge. Trebuie să treceți prin ele. Că dacă treceți prin cele libere, asta se întâmplă. N-am vrut să vă arăt, dar v-am arătat-o, din păcate. Gameplay-ul nu e ca un gameplay, dar este ceva. Ca să nu vă mai enervați, jucați jocul ăsta. Ca să nu înlocuiți pe celălalt. Și niciodată să nu vă duceți sus. Asta e tot. V-am arătat. Un minut, două, nu știu cât. Dar v-am arătat. Asta e tot. O să vă pun linkul în descriere al paginii de joc. Și asta e tot. N-am ce să vă arăt. Dacă mai găsesc câteva jocuri. Da. Ce e important este să vă instalați Unity 3D, adică Unity tridimensional, ca să jucați asta, pentru că jocul ăsta e pe 3D. De asta. Și asta a fost tot. Ne revedem data viitoare cu alte gameplay-uri noi, videoclipuri noi sau filme noi. Asta e tot. La revedere!